Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție a Amintirilor din copilărie. Sunt Liliana și timp de aproape o oră vă invit să ascultăm povestiri și istorisiri din copilăria unui artist, dar și din activitatea pe care o desfășoară în prezent domnia sa. Se știe că arhitectura, sculptura, pictura, muzica și poezia pot fi pe drept numite lumina civilizației. Marele sculptor Brâncuș spunea că simplitatea este partea esențială a lucrurilor complicate. V-am introdus în această atmosferă a sculpturii pentru că invitatul meu de astăzi este absolvent la secțiunea sculptură în cadrul Academiei de Artă George Enescu din Iași. Domnia sa a fost profesor la Liceul de Artă din Galați, iar acum este conferențiar universitar la Facultatea de Arte din cadrul Universității Dunărea de Jos Galați. Așadar, am onoarea să l-am astăzi invitat pe domnul Liviu Adrian Sandu. Bună ziua și bine ați venit! Sunt onorată că sunteți prezent la emisiunea mea. Bună ziua! Mulțumesc frumos pentru invitație! Bine v-am găsit! Domnul Sandu, o să începem cu niște întrebări copilărești. Că așa e copilăria. Foarte frumos! Cu întrebări copilărești. V-ați gândit când erați copil vreo clipă că atunci când veți fi mare veți ajunge sculptor? Nu aveam timp. Dar mă gândesc faceați? La asta. Mă jucam. Așa? Da. Păi ce poate face un copil? Așa. Se joacă. Se gândește la ce va face el peste 30 de ani? Nici vorbă. Se gândește la jucăria pe care doar ce a primit-o sau pe care și-ar dori-o sau pe care a văzut-o la vreun coleg de joacă și de asemenea și-ar dori-o să se joace și el măcar un pic cu ea. Sunt copii care preferă jocul cu mașinuțele în cazul băieților. La fete, de exemplu, le place să cânte, știți, cu microfonul spray, că așa era pe vremea noastră când eram micuțe și ne vedeam majoritatea cântărețe. Era atunci în vogă Nadia Comăneci, e marea gimnastă și toate fetițele eram gimnaste. Și de asta mă gândeam că dumneavoastră, copil fiind, poate v-ați gândit să fiți, nu știu, ce jucători de fotbal? Vă plăcea fotbalul? Nu. Nu. Bun. Nu. Ce sport vă plăcea? Handbal am practicat. Ah. Uh-huh. Și? Nu v-ați... Bine, dar handbalul mai... Mai încoace. Începând din clasa a 5-a. Uh-huh. La handbal. Am fost selectat din grupa de copii care au fost prezenți la momentul acela și încetul cu încetul, până la finalul liceului, am activat la clubul sportiv școlar. Frumos. Da, dar referitor la artă, nu aveam cum să mă gândesc. Știți de ce? De câte ori ați văzut emisiuni despre artă și în special arta plastică la televizor? De foarte puține ori. Și de regulă sunt invitați oameni în vârstă care vorbesc despre creația lor. Nu sunt invitați copii care să vorbească despre creația lor. Un copil să uite la alți copii. Un copil care să se uite la adulți și să le soarbă cuvintele de pe buze uitându-se la televizor, cred că au existat extrem de puțini în lumea asta. Cu siguranță au fost, dar extrem de puțini. Majoritatea s-a uitat la alții de vârsta lor, la emisiunile specifice vârstei lor, ale copilăriei. Nu avea cum să întreagă prin minte ceva referitor la o profesie, să-mi aleg ceva. Că... Mai toți visam să devenim aviatori sau mai știu eu ce alte trăznăi, da? Da, copilăria ați prins-o și în regimul comunist. Și... Numai acolo am prins-o. Așa. Și clar, crescând într-un oraș industrializat, arta nu prea era pusă în valoare. Eu nu mi-aduc aminte, copilă fiind, pentru că am prins și o perioadă de comunism, nu mi-aduc aminte decât de faptul că combinatul era centrul nostru important al Galațiului, combinatul siderurgic. Despre el se vorbea când se vorbea despre Galați. Asta vedeam noi la televizor. Da. Dar asta nu înseamnă că în lumea artelor, în lumea culturii, nu s-ar fi vorbit despre cultură sau în alte medii sociale nu se discuta despre cultură. Ba da, s-a discutat foarte mult despre cultură în perioada aceea. Ați crescut în Galați? Da. Aici ați copilărit?
Aici am copilărit cu ceva escapade în județul Buzău, de unde se trag părinții mei. Vă plăcea mai mult în Buzău când mergeați la bunici? Îmi plăcea libertatea. Mi-a plăcut tot timpul să fiu liber și atunci, ca orice copil, la bunica e la bunica. Da? Bunica sau bunicu? Care erau mai pe sufletul dumneavoastră? Amândoi au fost pe suflet. Din păcate, bunicul a plecat, din partea mamei, a plecat destul de vreme. Cel mai devreme a plecat din partea tatei. Am rămas doar cu o bunică din partea tatei. Dar, nu, ce, la bunici, ești la bunici. Bunica nu te pune să faci lecții, nu te întreabă nici măcar dacă te-ai spălat pe picioare, doar vede când te urci în pat și atunci te dă jos și zice, treci înapoi la Ligian și spală-te. Dar altminteri, nu. Deci, libertatea pe care am avut-o la bunici era cea pe care cred că fiecare copil și-o dorește. Ați prins obiceiuri? Ați stat și iarna la bunici? Când eram mic, nu, în adolescență am stat iarna. Am stat iarna pentru că în adolescență am descoperit ce înseamnă jocul. Multă lume zice dans. Uh-huh, nu, dansul e tango, vals, dincolo e joc. Adică dansul popular ne referim aici. Da, e impropriu spus, jocul. Uh-huh, da? Și era ceva nou pentru mine. Adolescent fiind, am fost cu părinții la niște serbări și acolo s-a jucat și eu nu știam să joc și eram luat pe sus cumva și mi-am dat seama că ar trebui să știu. Și la țară, la bunici, îndrăgostindu-mă de o țărâncuță foarte frumoasă. Era de acolo, localnică? Da, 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 localnică, nu, ca... nu, localnică, localnică, da, da. Și am început să merg la respectivele distracții specifice zonei. Și m-au luat la joc. Și am învățat. Ați deprins treaba cu jocul. Mi-a plăcut. Nu sunt extraordinar de bun, dar mă descurc. Fac față. Care e gustul copilăriei? Aroma copilăriei? Asta e o întrebare grea. Ține fisticul pentru mine. Haideți! Da. Dar de cum? De unde e fisticul? De ce? Am prins în piața 30 decembrie, când eram mic. Da. M-a luat tata și cu ceva treabă, bineînțeles. Era un turc care vindea, mă rog, turc. Nu știu dacă era turc, săracul poate că era român. Da. Dar purta fes, purta și șalvari. Și vindea înghețată. Și a fost prima înghețată pe care am mâncat-o eu, a fost cea de fistic. N-am știut, după culoare mi-am dat seama, mulți ani mai târziu, că e fisticul la mijloc. Și aia mi-a plăcut. Da? Deci dacă aș zice așa, prima aroma a copilăriei pe care o am în minte de câte ori mă gândesc la arome, e fisticul. Fisticul din înghețată. Fisticul din înghețată, da. Când mi-ați spus fistic, m-am gândit la fisticul ca atare. Nu. Înghețata. Înghețata cu fistic. Dar era ca vafa noastră? Cum era înghețata? Sau era foarte specială? Era, nu. Sau, nu știu. Cum sunt acum, cu cupele astea, tot așa. Da? Spunea într-un păhăruț, dintre la cornet, pe care îl și mâncai. Da. Nici n-am știut eu la început. Mă străduiam să învâr limba pe acolo, să... Credeți că nu se mănâncă și... Da, și m-a văzut tata și zice, bă, da, mușcă din el. Și eu zic, cum să muși din pahar? Mușcă oase să mănânc. Da. Mă rog, am mâncat, da. Parfeul, nu l-ați prins, dumneavoastră? Era o plăcere. Când ne întorceam de la bazin, să desfaci un parfel și să te bucuri de el, era o plăcere. Da. Frumos. Am avut o copilărie foarte frumoasă. Dar de la bunici? Bunica ce vă făcea de mâncare? Da, care să vă aduc aminte și acum. Bunica din partea mamei nu era o bucătăreasă desăvârșită, nu. Se pricepea la multe alte lucruri, tehnice mai mult. Spre exemplu, ea își punea război de țesut.
și da, pentru tot satul, da, țesea. Da. Făcea multe alte lucruri, făcea săpun, făcea multe alte lucruri, da, dar în zona bucătăriei mai puțin. Uh-huh. Făcea pentru că trebuia să facă, că a crescut 7 copii, dar nu era o bucătăreasă desăvârșită. Bine, și felurile de mâncare erau mai restrânse, pentru mai că restrânse, bunicii, da, știți, aveau câteva, da, da, și da, ei țineau o rânduială asta de în zilele de post se mânca de post. De fapt, dacă mi-aduc aminte, când eram mică, la bunica tăia câte o pasăre duminica și atunci se mânca. Exact. În rest se mânca... Da, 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 da. Eu mă mulțumeam cu un cartof prăjit, cu un ou ușor, ochi. Mhm, mhm. Da. Seara, lapte de capră cu mămăligă și acum când mai trec pe la țară, în diverse locuri rurale și simt miros de foc, foc, da, făcut la, da, la, da, da, bașină de gătit afară. Da, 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 la soba de afară. La soba de afară, uh-huh, da. Mi-aduc aminte imediat de ceaun, de când se fierbea laptele după ce a fost răsturnată mămăliga în ceaunul ăla. Da, da, da. Am amintiri dintre astea. Și nostalgic. Da, pe când copiii nu știu, nu știu ce e aia, mâncarea, lapte cu ce-a rămas de la mămăligă în ceaun. Nu știu, multe ei, din păcate, dar e vina noastră. Da. Nu e vina lor. Ei sunt niște îngerași. A noastră este vina pentru tot ce li se întâmplă lor rău. Noi suntem vinovați. Da. Revenim la școală. Cum erați ca elev? Genul care prindea din zbor? Sau... Prindeam și din zbor, așa, dar de fapt, de cele mai multe ori, doar cu zborul rămâneam. Eram foarte în aer la școală. Nu pot să spun că m-am înnebunit după școală. Nu? La atunci, în anii copilăriei, nu. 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 Și unui copil, întrebați astăzi un copil. Bine, sunt copii studioși. Da. Sunt. Am aflat mult mai târziu asta, dar când eram eu copil, mă uitam la cei din jurul meu cu care ieșeam afară și mă jucam, nu prea erau studioși printre noi. Noi vorbeam de joacă, nu vorbeam de școală afară. Da, așa e. Da? Și atunci, da, nu am avut, să zic, discipline preferate sau... În afară de desen, că îmi plăcea să desenez și de educația fizică, că îmi plăcea să zburd, uh-huh, și profesorul de educație fizică, profesoară, aveam o profesoară în gimnaziu, îi plăcea să ne vadă burdând prin curtea școlii. Ba mai mult, îi plăcea foarte mult să ne învețe și dansuri, dansuri populare, da, jocuri. Da, da. Și aveam oarece aptitudini. Îmi plăcea la disciplinele astea. La muzică, de asemenea. Mă simțeam confortabil pentru că am avut o profesoară de muzică al cărui nume, spre rușinea mea, nu mi-l mai amintesc, dar venea cu discuri, cu un pick-up, vinilul. Cu vinilul, uh-huh, da, uh-huh, și ne punea, ascultam o bucată și ne vorbea despre piesa aia, despre... era foarte plăcut. Era o oră excepțională, era ora chiar de relaxare, aș putea o numi. Și la modul cel mai sincer vorbind acum, eu sunt sculptor și apreciez foarte mult arta plastică, dar arta care pătrunde cel mai ușor la suflet este muzica. Este muzica. Așa e. Chiar am avut și eu invitați din domeniul muzicii și spuneam, oare cum ar fi fost lumea fără muzică? Dar ar mai fi fost lume? Nu știu, cred că nu. Nu, eram niște behăitori, probabil. Da, niște, da, da, nu, da. Lume, așa cum... Nu cred, dar nu cred că poate, uh-huh, păi, da, n-ar fi apărut muzica, da, dacă n-ar fi trebuit. Da. Deci ne trebuie muzica. Fără arta plastică se poate trăi, dar fără muzică, mai greu. Ați văzut că e pretutindeni muzica, o ascultăm și în mașină, și acasă dacă ajungem, televizorul tot așa uneori îl dăm pe muzică. Uh-huh. Când mergem la o petrecere trebuie să fie muzică. Păi ce petrecere ar fi aia, nu? Surzilor? Da. Revenind la școală, obiectul preferat al dumneavoastră, deci educația fizică și desenul. Da, nu le-aș putea sau, numi preferate. Mă rog, erau obiectele care îmi făceau plăcere. Uh-huh, uh-huh. Plăcere efectivă.
să stau la ele, să ascult ce se spune, să trec să lucrez ce se dădea la lucru. Da. La matematică? Vă plăcea? Nu. Nu. Nici limba română. Ba nu, la limba română lucrurile astea mergeau destul de bine pentru că, nu excelam, uh-huh. pentru că știți ce se întâmplă? Când într-o clasă un copil este luat la oi ca fiind un năzdrăvan, apoi năzdrăvan rămâne până când erați termină școala. Erați singur sau mai aveați un coleg în echipă, să zic, de năzdrăvani? Mai eram, da? Dar ei erau mai conștiincioși, mai cuminți cumva în anumite momente, știau să se tempereze. Din păcate, măsura aceasta la mine, la momentul acela, lipsea. Nu aveam măsura asta. Și ați fost sancționat? Da. Cu scăderea notei la purtare sau cu... Da. Da? Da. Într-atât de năzdrăvani erați? Da. La noi era foarte grav. Când se scădea nota la purtare, înseamnă că elevul respectiv înseamnă că a făcut ceva ieșit din... Da. Așa se întâmpla? Da. Și ce năzbâtie? Vă aduceți aminte să-mi spuneți și mie acum una? Poate trebuie să puneți bulină acolo și să dați emisiunea după ora 12. Ca să pot să spun ce năzbâtii făceam. Atunci una, găsiți una mai care să poată fi dată la o oră matinală. Da, vă spun, uitați, una legată de desen. Eram la... și asta nu, poate fi dată la o oră matinală. La ora de... nu mai știu cum se numea, lucru manual... trebuia să facem ceva, aveam o sală dedicată cu niște menghini și aveam de făcut ceva. Primeam o sarcină de la un profesor care era maestru, nu maestru, maestru. Da? Luptase în cel de-al doilea război mondial, era invalid din picior, avea un picior de lemn, îl târâia după el, avea o mustață și o frizură la Stalin. Da? Uh-huh. Mustața da. Întoarsă. Da. Probabil știm. Cei care sunt mai tineri nu știu cine e Stalin, dar cei poate trecuți mai copți așa. Accidental. Da. Și era prima întâlnire în trimestrul acela. Ne citea din norme de tehnică a securității muncii. Ce urma să ținem noi cont atunci când treceam la lucru efectiv, să nu ne scoatem ochii, să nu ne tăiem, să nu ne julim, mai știu eu ce. Să ne prindem hainele în aparatul de găurit sau în cel de polizat. Și deasupra lui, unde stătea la catedră, era portretul lui Ceaușescu. Pe masa, pe bancul de lucru, cu pixul, la stânga și la dreapta mea mai aveam doi colegi. Eu, uitându-mă către profesor, dar de fapt mă uitam sus la portretul lui Ceaușescu și l-am desenat. Atât cât știam eu să fac desen în clasa a 7-a. M-am străduit să-mi iasă cât mai bine cu putință, ascultând ce se citea. Ce citea domnul tovarășul maestru. El uitându-se de sus, nu știu dacă dumneavoastră vă amintiți, catedrele erau întotdeauna puse pe un piedestal, astfel încât profesorul să vadă de sus toată clasa. Ați prins asta? La liceu parcă am avut așa, la școala generală nu. Și școala generală și liceu. Da. Așa erau toate clasele. Profesorul era undeva sus și noi eram ăia micuții și prostuții. Pe bună dreptate prostuți de altfel, acum pot să spun. Uitându-se către sală, către așa, normal că și-a dat seama că se întâmplă ceva la mine acolo, pentru că ceilalți doi nu se mai uitau către el, ci se uitau la mine. S-a ridicat, șontâc a venit până pe culoar, eu eram la mijloc între cei doi, a văzut ce am desenat și zice către mine, găinare, asta se numește sfidare politică. Mi-a povestit tata după aia că a fost chemat să dea cu subsemnatul în niște birouri ale securității. Mi-a zis asta când m-am întors din armat. Tata mi-a mărturisit. Da. A trecut ceva timp și când m-am întors din armată puteam să discut cu el mai multe lucruri. Eram bărbat cu armată făcută.
Și s-a deschis cumva și... Dar iată, un pocinog. Dar atunci nu v-a zis nimic. Tata nu? Da. Nu. Da, profesorul a făcut, profesorul, maestrul ăsta, stalinist. Uh-huh. A făcut un circ, m-au chemat la director. Era director atunci un profesor de limba engleză, parcă numele lui Bararu, parcă așa sună în minte, dar e posibil să greșesc. M-au luat în cancelarie, eram elementul cel mai rău al societății în momentul acela. Iar, deci, m-ați întrebat de matematică? Păi matematica am urât-o. De ce am urât-o? Și o urăsc în continuare. Nu v-a plăcut profesorul? Mi-era dirigintă. Ah. Când avea chef, mă scotea în fața clasei și zicea, uitați-vă la Sandu, nu o să facă niciodată nimic în viața lui. Ah. Hmm? Cum te simți atunci, copil fiind? Da. Da? Și cum poți avea afinitate la adresa unei discipline al cărui profesor te umilește efectiv. Și bineînțeles că și copiii aveau niște reacții, unii care erau mai timizi în pauze, prindeau curaj în timpul orelor pentru că aveau susținere. Da. Susținerea lor era pe bună dreptate pentru că acei copii chiar citeau, chiar știau, chiar învățau, comparativ cu mine care nu învățam. Firesc ei să prindă curaj. Le pierdea curajul după aia în pauze. Da? Da. Pentru că trebuia, știți, în viață e o plată. La rândul meu primeam, încasam, dar trebuia să și dau. Și am dat. Foarte bine. Astăzi zice că mi-ar fi plăcut să fiu și eu unul dintre aceia care au studiat, dar... O să vă întreb... Căile mele au fost altele. Și se pare că au fost bune. Slavă Domnului! Da. Mi-a zis de doamna dirigintă, dar care era... Care a fost profesorul drag sufletului dumneavoastră? Că trebuie să fi fost și un profesor pe care l-ați... Este același profesor pe care, da, este același profesor pe care l-am și acum. Și se numește Natura. În viziunea mea este cel mai bun profesor. Da? Da. Un profesor mai bun nu cred că poate exista. De la Natura învățăm absolut orice vrem, numai să vrem. Noi ne-am desprins de Natura de foarte multă vreme. E ceva care ne stânjenește în anumite situații. De fapt, noi stânjenim natura. Dacă am omorât gâzele pe care noi nu le vrem în jurul nostru, să zicem că am reușit să le omorâm pe toate, într-un an, doi, și noi vom muri toți. Dacă le stârpim pe alea. Dacă omul ar muri ca prin senin așa, toată planeta ar înflori. Toată planeta. Ar fi o minune. Natura știe ce trebuie să facă. Noi nu știm ce trebuie să facem. Nici cu ea, nici cu noi nu știm ce trebuie să facem. Păi uitați-vă cum ne batem joc de noi înșine și după aceea de noi în colectivitate. În societățile în care ne străduim să supraviețuim. De ce apar războaiele? Că sunt oameni buni pe pământul ăsta? Sunt, dar puțin. Știți vorba aceea, că lumea e mare, dar puțin oameni sunt în ea. Da. Foarte frumoasă metafora, profesorul Natura. Și când ați o cunoștință? Cu ea? De mic copil. De mic. Mi-a plăcut să mergeam la bunici. Abia așteptam să ajung, indiferent, la bunici din partea mamei sau din partea tatei, să arunc sandalele și să merg în picioare. Frumos, da, știu. Abia așteptam momentul ăsta. Cunosc senzația. Până plecam acasă, cât stăteam acolo, săptămână, două, trei, nu conta, nu mă încălțeam cu nimic. Doar dacă ploua, cine știe cum, și atunci... Da, da, și așa, că ne plăcea și atunci, da, că e... Da, da. Când trecea praful printre deții de la picioare, aveam un sentiment atât de plăcut. Mie, care veneam de la oraș. Ceilalți săraci. Și ar fi dorit să aibă niște încălțări mai acătării. Nu le aveau.
Era lumea destul de săracă. Dar erau mai fericiți. Da. Aveau gânduri mai puține și erau clare. Știu, acum nu știu cât de puține sau de multe erau gândurile lor, dar știu că trăiau mult mai bine. Mai liniștiți, mai... Vedeți, acum nu ne putem vizita dacă nu ne dăm telefon. Înainte... Da, să nu deranjăm. Ne trezeam, da, știu. Astea sunt obiceiuri luate din Occident. Nu, femeia ți intra în casă. Da. La țară ți intra era în casă. Era poarta deschisă. Doar numai când, poarta, dar nu existau încuietori. E adevărat. Oamenii nu și încuiau casele. Doar noaptea când mergeau la culcare, încuiau poarta. În rest, poarta era deschisă tot timpul, venea toată lumea, cine voia, cine nu voia, era deschisă oricând. Așa e. Bătea la ușă, țață, mandă, ești aici? Așa e. A terminat 8 clase. Și ați urmat liceul. Da. Liceu, treapta ce întâi, liceu treapta întâi, profil construcții. La? Îndemnul cui? Îndemnul nu a fost cuiva? La niciun îndemn. Nu? A fost la, fac parte din promoția numeroasă și am luat treapta, dar fără loc. Era o nebunie, o chestie dintre asta. Ai luat examenul de treaptă, da, dar nu aveai loc în liceul unde te-ai dus și ai dat treaptă. Și atunci se făcea o redistribuire. Da. Și aveai de ales să te întorci în școală, să făcuseră în școlile generale clase afiliate liceelor. Așa se numeau, afiliate. Da. Și aveam să mă întorc, varianta, să mă întorc în școala generală de unde plecasem, lucru care nu îmi convenea deloc. Da. Sau să-mi aleg un liceu care nu era deloc foarte bine cotat. La momentul acela, liceul cu profil construcții era un liceu... Printre ultimele. Printre ultimele, da. Nu știu dacă ați prins în perioada în care era sanitar, Levea. Da, era liceu sanitar. Și economicul era... Era și liceu economic. În perioada... Da. Iar construcții, într-adevăr, era... Cine își dorea să meargă la construcții? Ei, eu. Așa. Și ați ajuns la construcții. Și am ajuns la construcții treapta întâi de liceu. Adică a noua și a zecea. A noua și a zecea, da. Treapta l-ați terminat? De liceu. L-ați terminat? Le-am terminat, a urmat treapta a doua, am vrut practică? Să plec. Da, am făcut atelier? Practică. Da. Chiar astăzi discutam cu un coleg de la facultate că sunt pereți din clădirea nouă, între ghilimele spus, a Facultății de Inginerie, făcuți de mine. Da? Da. Pereți întregi. Făcuți de mine. Alți colegi de-ai mei au făcut alți pereți. Făcuți când? În 80 și nu mai știu cât era atunci. 84, 85. Ceva pe aici. Nu mai știu, dar anii 80. Cert e că v-a ajutat cei doi ani. M-a ajutat, că știu să zidesc, știu să tencuiesc, știu să fac niște, dar că nu le mai fac acum. Da. Așa, și prima treaptă la construcții. A 11-a și a 12-a, unde ați continuat-o? Liceu auto. La Seral. Cumva s-a repetat situația de la examenul de trecere la prima treaptă. Nefiind un studios, am luat notă pentru trecerea treptei, examenului de treaptă, dar nu atât de mare încât să mă păstreze liceu. Și liceu a spus, cei cu media mai jos de atât, la revedere, papa, bonjour. Și am ajuns iarăși în situația de a alege să mă întorc de unde am plecat, adică liceul profil construcții, liceul industrial numărul 8, îi spunea, sau un alt liceu, dar care? Și era liceul auto, profil electric, electrician auto, asta e specializarea pe care am primit-o în final, la liceul industrial numărul 5, auto. Și în felul ăsta am ajuns acolo, am făcut o analiză foarte rapidă, dacă
să merită să stau până stații de autobuz ca să ajung cine știe la ce alt liceu, până alt colț al orașului, sau la un liceu care era cât de cât aproape de casa părinților mei. Am ales varianta mai comună. E excepțională. Da? Da. E excepțională. Fiind un liceu pentru băieți? Eu, nu, erau și fete. La seral nu se ținea cont, dar cred că, da? Erau și, cred că erau și la zi fete în liceu. Cred, nu știu, n-am făcut parte din... În egală măsură, în clasă sau mai puține? Nu, chiar în egală măsură. Am avut destul de multe fete. Da, păi fiind la seral, multe erau angajate. Noi eram puțini care nu lucram. A, ați avut așa viața de licean ca în filmul liceenii? Nu. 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 N-a zice ca în filmul liceenii. Mi-ar plăcea. Nici măcar puțin? Nu, mai frumoasă. Mai frumoasă? Da, absolut. Da? Păi, imaginați-vă, la seral lucrurile se tranșează mult mai simplu. Venea profesorul, ăla e al dumneavoastră de data asta. Da. Venea profesorul și începea să-și țină cursul în ideea că stă de vorbă cu adulți. Majoritatea dintre colegii pe care îi aveam, mult mai mari ca vârstă decât noi, care eram câțiva care nu lucram, nu eram angajați încă. Și atunci dialogurile erau altfel. Profesorii mai relaxați, ei un pic, și atunci eram și noi relaxați. Am un profesor de limba română, domnul Rusu, mi-aduc aminte că ăsta era numele dumnealui, avea niște favoriți, un tip înalt, zvelt, un ten creol, și venea tot timpul cu un volum de poezii și avea niște poezii pe care din volumul acela, alt volum de fiecare dată, alt autor, și ne vorbea despre autor și despre poezia respectivă și o diseca. Și vorbea despre poezie la modul absolut. Atunci am descoperit și o poezie, cu toate că în grădiniță ai mei părinți mi-au povestit că aș fi spus o poezie atât de frumoasă că cei care erau în sală, părinții au aplaudat și au fost foarte încântați că am spus o poezie foarte lungă, Moartea Căprioarei, impecabil, fără să mă încurc, fără să mă uit la suflări, fără să... Așa. Dar ăla a fost un episod care a trecut foarte repede și iată m-a ajuns în anii de liceu când aș putea spune că descoper poezia. Datorită domnului profesor. Datorită domnului profesor. Un profesor de excepție. Înainte de toate, el nu vorbea cu tovarășe niciodată. Spunea doar domnilor, domnișoarelor, doamnelor, și începea discursul. Când ne asculta, știa să pună întrebări la care nu trebuia să îți cauți cuvintele, să te gândești foarte mult cum anume să începi să formulezi. Zice, ai, treci peste formalitățile. Zi, ce ai înțeles? Ce trebuie să reții din... Da, și alte discipline pe care le-am mai avut acolo m-au prins foarte bine, pentru că erau discipline care îmi solicitau foarte mult îndemânarea, partea logică, a tehnicii, și m-a prins foarte bine. Partea aceea de liceu a fost minunată. Că v-ați aplicat și asupra studiului, în afară de faptul că a fost o viață frumoasă de licean, cumva v-a atras... Da, la tot ce era de lucru practic, eram prezent. La tot ce era de tocit, nu. Nu. Și când am spus că am avut o viață de licean foarte frumoasă, e pentru că, fiind la seral, la anumite ore, profesorii nu veneau, alea care erau mai înspre ora 9 seara, 8, da. Până la 7:30, deja ne dădeam seama dacă o să mai vină pe sau nu profesorul. Timp de iarnă vă dați seama să mai ții cursuri la ora aia? Da, era... dar nu aici era plăcerea că nu venea profesorul. Da. Că nu venea, era o mare chestie. Dar mă duceam în discotecă. Abia așteptam dar momentul era, ăsta. Era de joia începeau discotecile. Nici vorbă. Discoteca era tot timpul? Discoteca era închisă, cum sunt muzeele acum, doar în ziua de luni. Da? Atât. În rest, marți, miercuri, joi. Da? Și păi după anumite ori... fericit că ați prins așa. Eu am prins de vinerea, sâmbăta
Se mai era și duminica, dar duminica nu prea venea lumea, că a doua zi era școală. Nu știu. Da. La mine era condică. Super. Și trebuia să fiu prezent. I-am spus în fel și chip. De la discotecă am ajuns la mișcotecă. Da. De la mișcotecă la zgomotecă. De ce? Pentru că mai încoace, când mă apropiam de armată, au început să apară în discotecă piese care erau foarte, pentru noi, pentru mintea noastră de atunci, foarte agitate, foarte zgomotoase și nu le mai consideram muzică. Eu am prins perioada când se dansa în pereche. Da, și muzica se asculta la casetofon? Nu la sau la magnetofon. Da, la magnetofon. Așa da? Și se dansa mult în pereche. Și muzica bună se asculta. Da. Dar faptul că se dansa în pereche, da, pentru noi era o, da, mergeam, da, acolo, băieți, fete, și da, imediat dansam în pereche. Da? Și era, da, foarte plăcut. Era bluză, era reggae, dar nu neapărat. Și reggae, da, și reggae se asculta, da. Muzica disco, că de-aia și spunea discoteca. Fox, ați dansat? Absolut, cum să nu. Profesor. Da, super. Păi dacă te duci zi la zi în discotecă, la un moment dat înveți. Mm-hmm. Că vrei, că nu vrei, că te pricepi sau nu, tot. Ajungi și să te pricepi. Cam toate dansurile erau în pereche, acum dacă stau bine și mă gândesc la vremea aceea. Da. Mm-hmm. Da. A fost o perioadă foarte frumoasă. Acum nu mai există așa ceva. Nu, acum am înțeles că varianta cea mai bună pentru a te distra în club, cum se spune, da, sau a te manifesta în club, este să ai o mână ocupată cu o sticlă, da, și cealaltă să o ridici către cer. Să faci mișcarea. Și să, da, da, să te, da, da. Și, bineînțeles, mișcarea obligatorie din cap, care trebuie făcută. Asta e ce am înțeles. N-am fost. N-am văzut. Dar prima dată mi s-a povestit. Mers în discotecă. Prima dată în clasa 7. Și cum vi s-a părut? N-ați simțit așa, când ați intrat prima dată în discotecă, era o discotecă mai micuță, mai mare? Nu, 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 nu. Era cea mai importantă discotecă a momentului din oraș, da. Și care era? Unde? La Casa de Cultură a Sindicatelor. Nu cea din lateral, Maxu. Nu, asta a apărut târziu încoace, în anii 90, Maxu. Era chiar pe intrarea din față, nu? Nu. Nu? Nu, nu. Să intra pe unde s-a făcut Maxul. A, da? Da. De fapt, nu acolo. Acote. Așa, da? Așa. Prin gangul ăla mic. Da, da. Acolo. Și la gangul ăla, discoteca pe latura aceea are niște ferestruici foarte lunguiețe, înalte, da? Înguste, așa, ca de cetate. Da. Medievală. Și stând afară și ne jucam, în zona aceea am copilărit foarte mult, ne jucam în fața Casei de Cultură a Sindicatelor, practic. Blocul unde am copilărit este chiar din fața Casei de Cultură. Da. Treceam strada și ne jucam în zona aceea cu caldarăm. Da. De la, da, s-a construit după aia păpădia. Și am auzit muzică, ne-am dus, am văzut, am descoperit. Bun, dar când ați intrat prima dată în discotecă? Că v-ați dus la discotecă, erați Nu, m-am dus să plătesc. Nu. Nu, m-am urcat și mă uitam cum se dansa. Deschideau geamul să se aerisească în interiorul discotecii. Aha, dar ați cineva, tras cu ochiul. Da, am tras cu ochiul și cineva îmi zice, vrei să intri? Și zic, da, am văzut luminile. Asta, era asta o, ceva de vis pentru un cum copil părut, de clasă. Pentru așa. Că și eu, da, eu mai târziu, cred că eram printre a noua și când am intrat tot așa într-o discotecă, lumini pe jos era tot așa cu lumini, lumina pe jos, lumina pe sus, da, da, mai da, dădea da, și câte un fum și câte o... Și aveam așa o senzație de asta de emoție un fel de emoție. Ei, și au venit, l-am recunoscut la intrare, că m-am dus acolo timid, da? Unghie oraș, în pantalon scurți, vară, da, mânecuță. Da. Am intrat și eu m-am uitat cum dansau ei, cum... Da, nu se dansa în pereche atunci. Uh-huh, era vorba bunicii mele din partea mamei, precum găina pe morman, maică. Da. Făceau și ei acolo ceva, dar oricum era interesant pentru mintea. Atunci am intrat prima dată în discotecă. Și mi-a plăcut. E, când m-am dus să plătesc bilet, da, așa, eram clasa 9.
Așa, da, atunci. Atunci, mai mărit cel. Cu drepturi de pline, da, cum da, ar veni. Nu, că n-aveam voie să intrăm în discotecă atunci, nu? La clasa noua. Nu. Nu, păi da, ce vârstă ai la clasa noua? Da, faci 14 ani în clasa 8-a. Da, la 15 ani? Da, da. La 15 ani în discotecă? Uh-huh, uh-huh. Nu, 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 venea, se cerea buletinul. Da? Da. De la 16 ani, da. Ți se dădea voie, că de la 16 ani aveai voie să mergi și la lucru. Să fii angajat. Da, omul muncii trebuia să se și recreeze. Și atunci avea dreptul să ducă la discotecă. Da. Dar până la 16 ani nu aveai ce să cauți acolo în discotecă. Vă mai aduceți vreo melodie preferată de atunci? Vreun moment? Da, am multe melodii preferate. Preferate. E poate că mult spus preferate acum, dar melodii care, pe care... Da, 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 exact, da. De la Zaragoza Band, de exemplu. Da. De la Smokey. Da. Rod da. Stewart. Rod Stewart, pe ei, da. Da. Phil Collins. Asta e mai încoace a apărut, Phil Collins. Da. Ca și da, da, interpret. El a fost toboșar la Police. Și ne plăcea să ascultăm Michael Jackson. Da. Prince. Da. Și discotecile țineau, de cum intram în discotecă până plecam, o tot o țineam într-un dans. Ăsta era scopul. Pentru asta ne duceam acolo. Ce frumos. Dansăm. Și parcă abia așteptam să se facă sfârșitul săptămânii următoare ca să mergem iar în discotecă. Bine, în cazul dumneavoastră era doar o singură zi de pauză. În rest erați la flux continuu. Frumos. This is life. Da. Haideți să trecem puțin la... Cum ați... Deci, din activitatea... Din ce ați învățat? Construcții? Electrician auto. Uh-huh. Cum ați făcut trecerea către artă? Către, cum s-a făcut așa... mișcarea, să zic, de pe tabla de șah? Asta am mai povestit-o cu alt prilej. Bănuiesc că toată lumea a fost curioasă și prin alte emisiuni să afle lucrul acesta. Da, am să o spun foarte pe scurt, pentru că în extenso este prezentat într-o altă emisiune. Dar foarte pe scurt, apetența pentru lucrul organizat a venit odată cu intrarea la școala de artă. Școala populară de artă, cum se numea atunci. Bun, cum ați ales școala de artă? Și asta e important. Eram în timpul stagiului militar. Așa. Când la un control al valizelor, atunci controlul valizelor se făcea într-un singur mod. Anume, se întorcea valiza pe dos. Cădea tot. Da? A, da. Și, da? Da. Și din valiză mi-au căzut niște desene pe care le luasem cu drag de acasă. Ce reprezentă? Un coleg. Mai știți? Nu mai știu ce desenase. Da. Desenase. Nu mai știu ce erau. Dar țineam la ele. Și erau lucrurile pe care le aveam de acasă și mi erau cele mai dragi. Un coleg, un camarad, le-a văzut. În momentul în care am început să le strâng, toți ne strângeam conținutul valizelor și s-a împrăștiat totul acolo. Da? Valiza mea cu aluia, aluia, aluia. Și ni s-a dat voie să ne adunăm efectele, ca așa se numeau. Ni le-am adunat, un coleg a văzut, ce sunt astea? M-am cam supărat că unul dintre desene ajunsese pe mâna lui, el a smuls din mână, într-o pauză, într-una din zilele următoare, a venit și zice, mă, am văzut desenele ale tale, mai arată-mi-le și mie odată, te rog frumos. Le-am scos din valiză, le-am arătat. Nu m-am lăsat așa de ușor înduplecat, cum povestesc acum foarte pe scurt, deci a trebuit să roage destul de mult de mine. S-a uitat și zice, mă, da, tu ai făcut liceul de artă? Zic, nu. Nu. Cu vreo 2 ani de zile înainte să am vârsta pentru a merge la liceu, liceul de artă a fost desființat de la noi din Galați. Deci nu știa nimeni să-mi spună, du-te la liceul de artă, un profesor, ceva, nu mai exista liceul de artă, da? Din păcate. Și se mutase undeva la liceu pedagogic, o clasă de liceu de artă, a fost ceva foarte amestecat, a ținut foarte puțin și după aia gata, i s-a pus cruce liceului. Și îmi zice, cum nu? Tu n-ai făcut liceu de artă? Îmi zic, nu. Păi, băi, e păcat că uite ce desene frumoase. I-au plăcut desenele pe scurt. Da, da, da.
Și îmi zice, dar vezi că acum, când te liberezi, du-te la Școala Populară de Artă, că e păcat să nu mergi mai departe. Da. El fusese un absolvent al Liceului de Artă Tonița din București. Și văzuse ceva în desenele alea, ale mele și mi-a mai spus, până când am plecat de acolo din unitate, tot spunea, băi, să nu uiți să te duci la Școala Populară de Artă. După liberare, am căutat să văd dacă ieși la noi, că asta e și spusesem atunci, zic, eu știu dacă o fi la mine în oraș așa ceva. Nu se poate să nu fie, mă, Galațiu, ce vreo comună, e un oraș mare. Zic, bun, am găsit școala, m-am dus, am dat admitere, am intrat, m-am bucurat și din momentul ăla am început un program de lucru organizat. Am înțeles ce înseamnă să studiezi, ce înseamnă să te apleci asupra lucrului cu dăruirea, nu așa cum făceam eu, doar de amorul artei. Doar ca să-mi petrec timpul într-un mod mai plăcut și gândindu-mă la orice altceva, dar nu neapărat fiind foarte atent la ce făceam. La un moment dat, bineînțeles că mă concentram pe ce făceam, dar nu porneam cu gândul de desenează cu tare, desenează cu tare sau... Nu, ce îmi venea la, în minte atunci... Nu era ceva extraordinar de programat. Ei, școala a venit și a pus ordine. Și a zis, ca să ajung să fiu un bun desenator, trebuie mai întâi să pornești să desenezi cu tare, cu tare, cu tare, cu tare lucru. Da? Într-o ierarhie de profesor știută, de mine aflată ulterior. Și mi-a plăcut. De ce mi-a plăcut? Pentru că pentru prima dată începeam să fac și eu ceva ce place unui profesor. Vedeți încântarea profesorului. Pe de o parte. Da. În timpul gimnaziului, profesorul de desen era mulțumit de ce făceam eu, dar pentru că eram un derbedeu al școlii, eram tratat la... Când te uiți la rubrica de desen, era alături de alte rubrici. Să uita, vedeam note mici acolo, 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 îmi punea note mari adevărat la desen, pentru că diferența dintre mine și mulți alți colegi era foarte mare. Și atunci nu, dar nu pot să spun. Nu mi-a zis niciodată, ar trebui să te duci către facultate, ar trebui să faci ceva cu talentul tău, că ești talentat. Da. Niciodată nu mi-a zis chestia asta. Dar am apreciat la el faptul că la un moment dat a văzut că ceea ce fac nu e chiar rău. Bineînțeles că n-am știut lucrurile astea. Am început să le depistez. Dar vedeți cum e soarta? Că acum vreau să fac o paranteză. Vă rog. Dacă n-ar fi fost camaradul acela din armată să vă spună, să vă ceară desenele, poate n-ați fi ajuns. Sigur. Clar. Deci vedeți cum... 100%. Cum soarta le aranjează? Ea zice sau... Dumnezeu. Dumnezeu, da. Da? Pentru mine. Pentru alții poate o fi altfel, dar pentru mine e El. Da. Da, și în felul ăsta am ajuns la Școala Populară de Artă, unde am întâlnit un om care a știut, sau nu știu dacă a știut, s-a comportat cu mine exact cum ar fi trebuit să o facă. Ce mi s-a potrivit mie, am observat că nu se potrivește celorlalți ca atitudinea profesorului meu. Dar pentru mine a fost mănuș, a fost exact ce-mi trebuia. Și pronunț numele cu maximă plăcere, cu toate că în ultimul timp a apărut așa o distanțare între noi, este vorba despre sculptorul Panfil Alexandru. Îi port și acum o recunoștință și de fiecare dată povestesc cu plăcere anumite momente din perioada aceea de formare a mea, pentru că acest om, în momentul în care trecea pe lângă mine cu un pahar cu apă zâmbind, multă vreme am trăit cu impresia că fac bine ceea ce fac. De fapt, făceam o aiureală. A, deci zâmbetul era de fapt... Zâmbetul, da, era, el se amuza. Că eram departe de ceea ce ar fi trebuit să fie. Venea și mi-explica în cuvinte. La un moment dat, cred că a văzut că există un potențial la mine, pentru că a venit și a pus mâna. A fost pentru prima dată când l-am văzut la o lucrare, el punând mâna efectiv pe lucrarea mea. Cu siguranță am mai făcut-o și cu alții, dar în anturajul colectivului din care eu făceam parte, la momentul acelor ore, nu-l mai văzusem.
Da? Îl vedeam numai că arăta cu degetul și spunea, vezi aici, vezi dincolo, vezi aia, vezi aia. Dar de data asta zice, ia lasă-mă pe mine. Și a modelat el ceva. Am văzut cum a făcut. Mi-a plăcut ce a ieșit. Mi-a plăcut ce mi-a explicat în timp ce lucra. Că nu s-a apucat să lucreze și atât. Da. Nu, îmi vorbea. Eram atent și la mâinile lui, dar viteza cu care el modela era atât de mare încât am zis stop, nu te mai uita la mâine. Ascultă ce spune. Uită-te la ce iese după mâna lui, dar nu te gândi la cum face, ci ascultă doar ce-ți spune. Și am prins cumva firul. Următorul modelaj mi-a ieșit mai bine, m-a felicitat, inima mea a început să crească în volum, firesc, da? Și ai o stare de bine așa când te umfli în bretele. Și atunci ambiția a fost și mai mare. De la... Într-o oarecare măsură, da. Dar să nu uităm că totuși eram un băiat care, căruia îi plăcea foarte mult discoteca, îi plăcea foarte mult să stea... Lucram între timp, eram angajat în combinatul siderurgic Galați, electrician. Și totuși s-a întâmplat să aflu că unul dintre colegii de atunci s-a dus către Facultatea de Artă. Și atunci am zis, stop, dacă el s-a dus către Facultatea de Artă, a îndrăznit, l-am apreciat foarte mult și l-apreciez și în continuare, mi-este coleg de breaslă, eu de ce n-aș îndrăzni să gândesc mai sus de atât? Bine ați făcut. Da. Și din momentul acela m-am dus către Academia de Arte, profesorul la Iași, meu, bineînțeles. La Iași, da, la Academia de Arte. Îmi place să spun Academia de Arte, iubesc denumirea aceasta. Nu pot să spun că îmi repugnă denumirea de Universitate de Arte, dar mă simt mai acasă cu denumirea Academie. Da. E mai pe sufletul meu. Denumirea asta. Am regretat când am auzit că și-au schimbat denumirea. Câți ani ați făcut? 6 ani de facultate, așa se făcea atunci, da. Și chiar am considerat în anul 6 că, Doamne, cât mai am de învățat. Da? După 6 ani, da. Discutam între noi la un șpriț, toți colegii, eram 6 studenți în anul 6. Și discutam între noi și, băi, ce repede a trecut, au trecut ăștia 6 ani, ce s-au dus, ce, și câte mai avem de învățat, că nu știm mai, nu știu. Făceam un inventar așa la cam câte am ști fiecare și ne-am pricepe. Da, au trecut foarte repede cei 6 ani. Frumoși? Foarte frumoși. Extraordinar de frumoși. Am avut și profesori extraordinari. Totuși, se discută la un alt nivel, într-un învățământ vocațional de nivel universitar, lucrurile sunt așezate pe un alt calapod. Lumea din artă este altfel decât cu ce erați obișnuit, construcții, auto. Aici era de cu tot o altă lume. Da, lumea asta am început să o descoper prin intermediul școlii de arte, a cursurilor pe care le-am făcut acolo. Pentru mine școala de arte a fost rampa care mi-a deschis un nou orizont. E ca și cum am deschis o nouă fereastră. Și ce văd aici în fereastra asta? Alt peisaj, altă lume, alte discuții, alt discurs, altă atmosferă, alt miros. Total nou și minunat. Și port recunoștință profesorului din școala de arte și după aceea și profesorul pe care am avut în facultate, pentru că de la fiecare am învățat câte ceva. De la unii am învățat, spre exemplu, să nu fac ca ei. Da. Este o lecție foarte importantă. Da? Da. Să vezi cam pe unde s-au dus ei și tu n-ar trebui să te duci în direcția aia. Le mulțumesc pentru lecția pe care mi-au predat-o. Dumneavoastră, lucrările dumneavoastră sunt în teracotă, adică în lut. Din ultima perioadă, da. Da? Da. Adică luați bucata de lut și începeți să o modelați. Da, e o bucată rotundă. Nu neapărat rotundă, poate să fie și paralelepipedică. Și cum începeți să-i dați formă? Sau când aveți bucata, ideea o aveți de dinainte să aveți bucata sau vă vine... Sigur că da. Așa, nu plec niciodată la drum fără să nu știu ce vreau să fac. Bun. Și cum începeți?
tehnica modelajului, atunci când vorbim de teracotă, vorbim de modelaj. Tehnica modelajului, în principiu, este prin adăugare de material. Pui pic cu pic, așa cum ați văzut că rândunica își face cuibul. Da? Ia în cioc puțină apă cu puțin praf, da? Și face acolo un amestec în gușița ei și după aia îl scuipă și face picătură lângă picătură, picătură lângă picătură și construiește cuibul. Ceva asemănător facem și noi sculptorii în momentul în care modelăm. Da? Bucăți mici de lut sunt așezate, bucățile acelea, unele peste altele, unele lângă altele, în funcție de ce concept avem. Și expresivitatea feței, o dați tot punând absolut, sau punând. Adâncind anumite... Da, se mai și scoate din material. Da. Diferența dintre modelaj și cioplire este că la cioplire pornești dintr-un bloc, din ceva monolit, da, și începi să scoți și tot scoți și tot scoți și tot scoți până ajungi la forma finală pe care ți-ai dorit-o, da, pe care ai nu conștientizat-o doar, ci ți-ai schițat-o în prealabil. Iar la modelaj, adăugăm, mai scoatem, iar adăugăm. Dacă am adăugat prea mult, tăiem. Ai libertatea asta de a lucra cu materia, materie primordială, pământ și după apă. După ce terminați, să zicem, un portret, îl vopsiți? Îl dați cu ceva sau îl lăsați ca atare? Câteodată îl las ca atare, tot îl dau cu ceva. Nu se poate să-l las pur și simplu crud cum a ieșit din cuptor. Îl dau de regulă cu ceară de albine. Asta. Și în felul ăsta se mai închide un pic teracota. Ea când iese din cuptor are o culoare deschisă, un ocru, mă rog, cu ceva tente mai deschise sau mai închise în funcție de cum au fost curenții de aer în interiorul cuptorului. Dar odată ce se dă această patină, așa se numește operația asta, a patina obiectul, capătă altă... Suprafețele devin mai catifelate, devin mai plăcute și la atingere și la privit. Am văzut lucrările dumneavoastră, portretele, sunt fie de colegi de dumneavoastră de breaslă, fie persoane de aici, de la noi, din Galați, fie alți sculptori, cum ar fi Brâncuș, am văzut lucrarea dumneavoastră, fie personaje din opere literare, Scrooge, din Poveste de Crăciun. Da. Aici am fost... Cum de ați ales personajul acesta? Povestea mi-a plăcut. Așa. Și atunci când mi-am pus în gând realizarea unei expresii, a omului zgârcit. Da. Oare ce expresie ar putea, multitudinea de expresii pe care le-ar putea avea un om zgârcit? Și să aleg și eu una dintre ele, dintre grimase, dintre toate astea. Le-am analizat rând pe rând și am zis, bun, e bine, știu ce vreau să fac, treci mai departe, dar cum? Am citit descrierea personajului, încă o dată. Știam povestea. Dar și cu ochii minții. Am citit și cu ochii minții și mi-am propus ca personajul acesta pe care vreau să-l fac să nu semene cu niciunul dintre actorii care au jucat rolul lui Scrooge în ecranizările care s-au făcut. Sunt 4 la număr ecranizări. Până la momentul când m-am apucat de lucru, poate între timp o mai fi apărut vreuna, nu știu. Și m-am ținut de treaba asta. Să nu semene cu niciunul dintre actori. Dar în același timp să obțin expresia pe care mi-am dorit-o. Practic, lucrarea face parte și dintr-o cercetare, o cercetare doctorală pe care am făcut-o. Am urmărit redarea mai multor expresii faciale în funcție de stările sufletești. Ale aceleiași persoane? Nu ale aceleiași persoane. Nu. Diverse personaje și personalități. Și Scrooge face parte din seria aceea de lucrări. Foarte reușită. De fapt și celelalte sunt reușite. Da. Știți s-a cam întâmplat. Câte lucrări aveți? Cam le-ați ținut o socoteală? Nu. Și nici nu cred că ăsta ar trebui să fie un scop pentru... Bă, o să le numere alții. Ați făcut vreo lucrare pe care ați oferit-o ca și cadou? Am făcut mai multe. Da? Pe care le-am dat.
Da, le-am dat cu toată inima. Am zis că merită persoanele acelea să aibă o lucrare de la mine. Din istoria artei, care e sculptorul care v-a plăcut cel mai mult? Și... Cel mai mult și cel mai mult. Da. Că am o serie de sculptori pe care îi apreciez. O serie lungă. Spuneți-mi trei dintre ei. Chiar foarte lungă. O să vă spun doi din Occident și unul din România. Uh-huh. Din România este Ion Georgescu. Așa. Pe care îl apreciez cel mai mult. Dar asta nu înseamnă că pe ceilalți nu îi apreciez la fel de mult și pe ei, dar Ion Georgescu are ceva ce pe mine mă mișcă. Mai mult decât ceilalți. Iar din străinătate, cel mai mult și cel mai mult și cel mai mult, Lorenzo Bernini. Imediat după el... Ce frumoase sunt! Celebrul ce... Michelangelo, dar da. În ultimul timp... Asta voiam să vă întreb. Credeam că îmi spuneți de Michelangelo mai întâi, dar bine sunt amândoi. Sunt amândoi, dar în viziunea mea n-ar mai fi existat Michelangelo dacă ar fi fost Bernini înainte. Da, așa credeți? 100%. Nu, sculptura lui Bernini este cu mult. E cu poezie, mult, nu știu, e... Mult peste ce și-a imaginat Michelangelo. Cu siguranță și-a dorit, dar a făcut minunățile pe care a reușit să le facă. Bernini a făcut mai mult. În viziunea mea, bineînțeles, este viziunea unui simplu om care are și el libertatea de a avea preferințe. Asta nu înseamnă că preferințele mele nu e o notă absolută. Dacă mie îmi place Bernini, înseamnă că tuturor ar trebui să le placă Bernini mai mult decât Michelangelo. Nici vorba. Dar mai am un sculptor din Occident pe care îl apreciez, tot în urma cercetării doctorale pe care l-am descoperit din perioada de dinainte de Michelangelo, cu destul de mulți ani, Niccolo dell'Arca. Un sculptor italian care a reușit să facă o lucrare de-a dreptul magistrală, jelirea deasupra trupului lui Iisus Hristos, se numește lucrarea. Unde este? Expusă undeva? Este expusă, dar într-o bazilică în Italia. Da. Lucrare mare din teracotă, personajele sunt la mărime reală. Am fost impresionat maxim de lucrarea aceea. Când am dat cu ochii de ea, nici nu știam de sculptorul ăsta. Că prin școală sunt întotdeauna fluturate numele celebre. Da. Alea sunt prezentate cel mai des, nu știu de ce. Sunt foarte mulți sculptori. Am avut ocazia să merg în câteva muzee din lume și am descoperit lucrări ale unor sculptori despre care habar n-am avut că au existat pe pământul ăsta. Minunate lucrări, minunate. Da, colegii mei fac semne disperate că se cam termină emisiunea. O întrebare și un răspuns foarte scurt. Dacă ar fi să lucrați în marmură? Am lucrat în marmură. Da? Uh-huh. Și vi se pare mai greu decât în teracotă? Nu. Nu este mai greu ca proces, da, dar nu este mai greu să gândești. Este mai greu să-ți finalizezi lucrarea. Durează mai mult. Durează mai mult. Am înțeles. Domnule Sandu, vă mulțumesc din suflet. Și eu vă mulțumesc. A fost o încântare pentru mine. Poate vă mai invit și altă dată, că eu aveam mai multe întrebări să vă pun. Cu mare drag. Dar se pare că timpul a trecut mult prea repede. Mulțumesc. Vă stau la dispoziție. Mulțumesc. Când doriți. Și mult succes în activitate. Mulțumesc asemenea. Mulțumesc. Și dumneavoastră vă mulțumesc și vă aștept și data viitoare la o altă emisiune interesantă. Toate bune, pe curând!